La liceu, sora medicală ne-a pus să ne cântărim, ne-a măsurat înălțimea, țin minte, 1,80 m și îmi zice 83 de kilograme. Pe când toate colegele mele aveau 53, 56. Când am făcut cunoștință cu tata socru, tot tata socru i-a spus soțului meu: ia seama că ea acum e mare, dar peste timp o să fie și mai mare. Și eu asta am auzit. Atunci am plâns. Am plâns de fiecare dată când mergeam la magazin și vedeam că nu găsesc haine potrivite. Noi trăiam într-o casă comună cu cumnata mea, sora soțului meu, care învăța la medicină. Doar ea era cea care îmi spunea: Tania, tu trebuie să ai grijă de corpul tău. Ea întotdeauna a știut că dacă tu ai o greutate normală, tu ai mai puține boli. Și doar ea îmi spunea. Eu aveam o mască care încercam să zic, să transmit că eu sunt ok în greutatea mea. Am înțeles că eu mănânc de 11 ori pe zi. O greșeală foarte mare când noi subapreciem toate gustările noastre. Uneori o gustare poate avea mai multe calorii decât o masă. Ce m-a ajutat pe mine? Până la urmă, ca să dau secretul, oamenii să știi, băi, o slăbit la 138, acum are 79 de kg. Prima lună, cu această aplicație, am slăbit 8 kg. A fost atât de motivant. Deci eu cântăresc mai puțin decât în clasa 10. Acum se romantizează că tu poți slăbești foarte ușor. Și eu uneori fac astfel de publicitate, vino și slăbește inteligent și fără efort. Nu, e nevoie de efort, e nevoie de disciplină. E nevoie uneori să zici nu la 2 bucățică. Astăzi veți auzi istoria Taniei Gonciar. Sunt sigură că foarte multe persoane deja o cunoașteți. Și chiar dacă ați auzit-o deja în mai multe interviuri și podcasturi, vă asigur, la mine veți auzi multe chestii noi din care aveți ce învăța. Tania nu doar a slăbit, dar și-a transformat succesul într-un instrument cu care a ajutat circa 6.000 de femei. Inclusiv eu am învățat cum să mă alimentez corect în cadrul proiectului dezvoltat de Tania și de Alexei. Apropo, în mesajul de final vă ofer o strategie care vă poate ajuta să începeți procesul vostru de transformare dacă încă nu aveți destulă motivație. Însă, înainte de a asculta istoria Taniei, abonați-vă la canal și faceți click pe clopoțel ca să fiți la curent când voi posta un video nou. Și vă rog să comentați activ la video pe care le postez. Asta mă ajută să dezvolt canalul. Vă mulțumesc! Numele meu este Tatiana Gonciar. Cred că oamenii mă cunosc de pe Instagram, pentru că am devenit mai populară și după cazul pe care l-am avut eu. Greutatea mea cea mai mare a fost 138 de kilograme și asta a fost când aveam 36 de ani, în 2019. Eram în Italia și atunci când așa, m-am urcat pe cântar și am văzut 138. Pentru mine a fost, cred că, traumatizant și a fost momentul ăla când am zis că trebuie să fac ceva cu această greutate. Dar să o luăm de la început. Deci eu mă țin minte o fată, n-aș spune că grasă, dar aș spune o fată așa plinuță. Deci cei dragi obișnuiau să-mi spună că Tania este o fetiță plinuță, deci toată viața mea am fost așa. Și mai ținem cont și de faptul că m-am născut de 5 kg și 100 de grame. Da, ziceau că sunt și lungă, dar mie mi se pare că un copil de 5 și 100 dintr-o femeie, mama mea, de 1,60 m, cred că este cam multișor. Și am fost talentată, am fost iubită în familie. Deci, respectiv, am crescut un copil în dragoste, însă faptul că aveam greutate și eram cea mai mare din clasă, pe mine întotdeauna m-a afectat. Deci eu, să zicem așa, întotdeauna, dar nu în fiecare zi. Faptul că învățam bine, eram foarte sociabilă, am avut destul de mulți prieteni, m-a făcut să nu simt perioada asta de școală, de gimnaziu, să o simt atât de greu, mă refer în legătură cu greutatea mea, și n-am încercat să fac ceva. Adică pentru mine atunci greutatea nu era un impediment. Însă, când am devenit adolescentă și au început să-mi placă de cineva din clasă, eu înțelegeam că de fapt sunt mult mai mare decât, mai mășcată, nu e vorba de vârstă, e vorba de corpul meu, era mai mare decât a băiatului respectiv și respectiv nici nu puteam să spun, era o chestie pe care eu puteam să o țin în taină și da, mi-aduc acum aminte de una dintre dragostele mele, așa spuneam eu, un băiat din clasă de care îmi plăcea foarte mult, dar el era mult mai scund și mai subțire. Și pentru mine, iată, atunci a fost, cred că, un moment în care mi-am dat seama că
eu cântăresc mai mult, eu sunt mai mare, eu sunt mai grea. Dar am lăsat să treacă lucrurile așa. Clar că cine pe atunci, prin anii 90, întreprindea ceva în legătură cu kilogramele. Și nu era nimeni, apropo, să-mi zică, mă refer din adulți, din doctori, pentru că făceam diferite controle medicale. La școală veneau doctorii să ne verifice, așa era pe timpurile alea. Și nimeni nu-mi spunea că cântăresc sau am o greutate mai mare. Eu eram un copil destul de activ. Tatăl meu fiind profesor de educație fizică, nu era profesorul meu, era în satul vecin, dar în satul meu era cumva nanul meu, cu mătrul lui tata, da? Și eram foarte activă, cât de ciudat n-ar fi, adică jucam basket, probabil asta și foarte mult a influențat ca eu să mă mențin la acea greutate și să nu adaug mai mult. Nu puteam alergări de lungă durată, nu eram la sprinter, adică eram limitată în mișcări, însă basket jucam. Mă rog, dacă ești înaltă, normal, în tine era toată speranța că tu vei da, dacă stai acolo sub coș, cineva îți dă mingea și tu oricum o să dai un gol. Și asta a fost ok, deci nu pot să zic că am avut careva probleme în perioada copilăriei în legătură cu asta. Era totul ok. Hainele este un capitol aparte pentru că e legat și de situația financiară. Noi în copilărie am trăit destul de greu, aș spune. Părinții ambii profesorilor nu le se dădeau salariile perioade foarte lungi și atunci trebuia să, din ceea ce era un singur costum sportiv puteam să am, care să fie pe 2-3 ani, ghetuțe care îmi refereau, mergeam cu ele până la școală și tot în acele ghetuțe le spălam și mă duceam și la educația fizică și nu aveam posibilitate, adică hainele erau ca de femei, să zicem așa. Deci te duceai la o piață și piața îți oferea. Puteam să găsesc haine, nu aveam. Eu cred că atunci aveam până la 75 de kilograme. Adică nu pot să zic că eram obezitate, dar supraponderală, la sigur că am fost. Și supraponderabilitatea asta a trecut și în perioada de liceu. Deci la liceu am trecut, sora medicală ne-a pus să ne cântărim, ne-a măsurat înălțimea, țin minte, 1,80 m și îmi zice 83 de kilograme. Pe când toate colegele mele aveau 53, 56, eu nu cred că vreuna avea mai mult de 60 de kilograme. Nu era niciuna. Deci toate erau sub 60 de kilograme. Dar băieții tot așa, erau foarte, foarte fit, știi? Însă era un băiat care, îmi aduc aminte, pe urmă am aflat că îi plăcea de mine, așa cum eram eu. Și în momentul când m-am cântărit, zice, vai, ce fain, tu ești din 83 și cântărești 83 de kilograme. Zic că e mare realizare, cântăresc 83 de kilograme. Dar 1,80 m, cumva asta era cât de cât proporțional. Și respectiv nu am simțit eu nevoie că, uite, este problema asta. A fost, în liceu mi-a plăcut tot de cineva și băiatul acela concret a zis că nu putem noi să avem ceva vreodată pentru că tu ești foarte mare. Și pentru mine a fost așa o dezamăgire că după persoana respectivă, bine, eu sunt un om care mă îndrăgostesc foarte rapid, dar rămâne așa în mine. Deci îmi place, de cineva pot să simpatizez pe cineva. Deci până la soțul meu, iată, după acea persoană, eu n-am avut în sensul că măcar să comunic legat de faptul că mi-mi place de cineva, țineam totul în mine, nu spuneam. Și atunci mi-am dat seama că... Deci, iată, acolo a apărut momentul când m-am simțit jenată de greutatea mea. Cred că atunci a fost prima dată, în momentul acela. În perioada aceea n-am încercat să fac nimic pentru că erau anii 1999, așa, dacă îmi dau seama bine, și nu prea exista, nu aveam eu acces la internet, nu aveam reviste, mai ales că am învățat în sat, în liceu și nu știam că nu era moda asta cu slăbitul, în general. Și accesul la televiziunile pe care atunci erau, nu se promova așa ceva, nu existau, vai că Cutărica a slăbit atâta, că curtare artist, deci nu era asta, nu știu. Însă eu mă simțeam într-un disconfort. Probabil că apare întrebarea, dar cum ai ajuns, chiar să cântărești 83, din ceea ce țin eu minte când eram în clasa 10, chiar asta a fost clasa 10 de liceu, cum am ajuns, deci care era alimentația noastră în familie? În familie nu exista o regulă. Nu exista o regulă că, uite, noi mâncăm dimineața, la amiază și seara. Dimineața
aici era regulă, înainte de școală, întotdeauna aveam. Și puteau să fie ouă, cred că existau întotdeauna dimineața. Pâine cu măgiun, numai decât cât mai multă și îndemnul mamei, ia-ți pâine cu dulceață la școală. Pâine cu dulceață, asta era ceea ce ne salva, mai ales dacă eu mai aveam și secțiile de sport, pentru că eu mergeam la basket și îți dai seama, carbohidrați, acum eu înțeleg tot ce se întâmplă, atunci nu-ți dădeai seama. Și când veneam acasă, ceea ce era, noi am avut capre, am avut oi și mai ales laptele de capră era chiar pentru noi ca să-l consumăm. Eu consumam foarte mult lactate de capră, inclusiv brânză, da? Brânză de oi. Asta era ceea ce eu mereu, dacă mi-era foame, asta era mâncarea de serviciu. Și cartofi. Cartofi în familia noastră s-au mâncat, nu știu, foarte mult. Despre carne, cred că era carne de porc. Noi mereu am avut porci erau prin borcani și am avut acces mereu la untură, jumeri și toate astea făceam, uite așa, o mâncare grasă, de exemplu, dacă era ouă prăjite, era în niște jumări, cartofi tot în niște jumări și încă și cu pâine. Deci totul a fost haotic. Se putea întâmpla așa că mama mea să mă trezească dacă eu cumva dormeam mai devreme, dar mâncarea încă nu era făcută. Da, vreau să recunosc că eu mai puțin am gătit, m-a gătit mama în familie. Deci mama, dacă gătea seara pe la vreo 9-10, mă trezea special ca eu să mănânc. Copilul a dormit săracul flămând. Și așa eram, pot să zic, giftuită cu mâncarea care era specific familiei noastre. Iată, acum, fiind nutriționist și analizând alimentația mea din copilărie, deci preponderent erau carbohidrați, mulți carbohidrați sub formă de pâine, sub formă de paste, macaroane, sub formă de cartofi și foarte multe grăsimi. Grăsimile mai ales de origine animală, pentru că asta ne permitea. Bine, era și ulei. În ulei de obicei se prăjeau, dacă erau cartofi prăjiți, dacă nu era, nu știu, nu era untură. Despre legume, adevărate legume în afară de cartofi, pentru că mulți consideră cartoful este legumă, nu erau. Deci, în afară de perioada verii, când aveam roșii, castraveți, ceapă verde, pătrunjel, când era în grădină și din toate astea începem să facem salate, de fapt era mai mult primăvară când mai adăugam și ridiche cu ou fiert, cu ceapă verde și cu ce verdețuri mai erau pe acolo. Deci nu era nimic. Deci perioada de 4 luni de zile, practic, erau verdeața și legumele în familia noastră. Și chiar mi-e trist că am trecut prin asta, dar na. Dar apropo, am zis carbohidrați, cu toate acestea, dacă vorbim despre dulciuri și anume la bomboane, ciocolate, ele erau destul de rar. Însă compensam prin ce? Prin dulceață, pentru că vara făceam foarte multe borcane de dulceață, de magiunuri și astea erau practic ceea ce copiii mâncau atunci. Eu la școală întotdeauna luam pâine, dacă era unt putea să fie în familie destul de rar, aș spune eu. Nu, bine, când eram mai mic un pic era, apoi a venit perioada asta de tranziție, știți voi. Și când era pâine cu unt și dulceața, asta era mâncarea pe care noi o mâncam. Dar proteine, doar carne de porc, pot să spun, care știm câte grăsimi saturate erau acolo. Și dacă aș transpune asta pe familia mea, eu cred că familia mea în timp îndelungat a avut de suferit de la acest lucru. Probabil eu, când deja o să ajung să povestesc despre asta și am făcut transformarea corporală, am putut cumva să opresc asta. Însă cu regret în familia mea, din cauza acestei alimentații, lucrurile au derulat foarte, foarte urât. Când am ajuns la universitate, totul a fost bine, dar vreau să spun că cântăream tot mult, însă mă avantaja că sunt înaltă. Eu am peste 1,80 m. Eu zic 80, dar este 81, 82, depinde cu cât de dreaptă stai. Și asta chiar să ajungi la 100 de kilograme. Când spuneam unora că am 138, zic, dar nu cred. Bă, da, asta e. Și asta cumva te avantajează, recunosc, dar în același timp te dezavantajează oricum. Așa cum îl afectează pe orice om care are obezitate, așa și pe mine m-a afectat. Mă salva socializarea. Mă salva faptul că eu puneam accent pe alte lucruri. Dacă comunicam cu cineva nou, ceea ce s-a întâmplat la universitate, accentul era foarte mult pe ceea ce cunosc eu, voiam să impresionez cu, nu știu, fața, da, aveam grijă, puneam un machiaj, un ruj, cât de cât era și asta era salvarea mea.
Și nu pot să zic că am avut în timpul universității am avut careva disconforturi legate de greutate, pentru că eu cred că mă mențineam la ale mele 90 și 95 de kilograme. M-am menținut foarte mult timp în asta. Până când a apărut în viața mea soțul meu, cu care ne-am întâlnit în anul 3 de facultate, dar noi pur și simplu am făcut cunoștință în anul 4 de facultate. Atunci a apărut așa un semn că nouă ne place unul de altul și am luat decizia să ne căsătorim. Ne-am căsătorit, deci am fost o mireasă bine corpulentă. Apropo, când am făcut cunoștință cu tata-socru, tata-socru i-a spus soțului meu în rusă, o să zic în română, zice, ia seama că ea acum e mare, dar peste timp o să fie și mai mare. Și eu asta am auzit. Și atât de tare, atunci am plâns. Ei, da, mă rog, eram la început și el așa m-a liniștit. Dar de ce m-a afectat era faptul că soțul meu cântărea 70 de kilograme la 1,86 m, eu la 1,80 m cântăresc 95 de kilograme. Și era o diferență destul de mare. Vizual se vedea. Da, bine, el e menant un pic decât mine. Și m-a afectat și eu spune, dar tu n-ai strești cu tata, tu strești cu mine, nu trebuie să te stresezi de la lucrul ăsta. Eu întotdeauna am atras atenție băieților care sunt mai înalți decât mine, pentru că nu știu de ce în mintea mea stătea înălțimea pe primul loc și pentru mine nu era un impediment faptul că eu sunt mai grasă sau îmi cântăresc mai multe decât partenerul meu. Și de asta nu mi-a fost incomod să comunic cu Dumitru, soțul meu, și să cumva, bine, parcă eu am inițiat relația noastră, v-am zis că eu sunt sociabilă și am pornit așa o discuție și el a văzut că fata asta e de treabă, știi? Și eu știam că eu pot să-l cuceresc, deci aveam încrederea asta. Apropo, poate nu este la temă, dar vreau să spun de unde vine încrederea asta. Vine de la tatăl meu, care de mic mă lua în brațe și îmi spunea că eu sunt frumoasă, sunt deșteaptă și aprecia anumite lucruri. Vai, uite ce mâini frumoase ai. Și eu mereu când mă uit la mâinile mele, chiar îmi plac mâinile mele. Și înțeleg că asta e datorită tatălui meu. Sau îmi spunea, uite ce gât frumos ai. Și apropo, când am slăbit, mâinile s-au desumflat și gâtul cel mai rapid. Iată, picioarele au mai rămas, dar și eu aveam încredere de la tată. Și asta poate nu este la temă, că vorbim despre corpul nostru, dar dacă ne urmăresc bărbați, aș îndemna ca să-și susțină fetele, indiferent de cum arată. Oricum, eu cred că un părinte își iubește copilul, dar să-i spună. Să-i zică că ești așa de frumoasă. Și pe mine tata foarte mult m-a ajutat. Eu îmi imaginez dacă el nu-mi spunea lucrurile astea, poate avea mai multe frustrări. Și uite, asta a făcut așa ca eu să nu mă stresez de la greutatea mea și să fac primul pas și cumva să dau de înțeles soțului meu, acum actual soț, că mie îmi place de el. Și el când a văzut asta și el zice, dar de ce nu? Și iată, în 2 luni am făcut nunta. În 2 luni, exact 2 luni de la momentul când noi ne-am spus că ne place unul de altul. Deci a fost chiar, am mers pe încredere și eu cumva am simțit că ăsta poate fi omul meu cu care o să-mi fie interesant la bătrânețe. Și iată, prima istorie a fost cu tatăl lui, care a zis că Dima, eu a spus atunci, tata, eu o să trăiesc cu ea. Și noi ne-am lămurit. Și mi-a plăcut, mi-a luat apărarea, dar eu am plâns. Eu am plâns pentru că atunci a fost, cred că, prima suferință, așa să zic. La nuntă tot ok. Am găsit rochii, am găsit așa un corset, m-a strâns. Mă rog, pe timpurile alea, eu cred că a fost o mireasă frumoasă. Nu mai vreau să mai fac. Unii spun că dacă aș mai face nuntă, aș schimba unele lucruri sau cineva mi-a zis, uite, acum ai slăbit, nu te gândești să faci o ședință foto normală. Nu, mulțumesc. A fost cum a fost și mă bucur de ce a fost. Și mergem mai departe. Care a fost evoluția? În următorul an, deci m-am căsătorit în 2005, în 2006 deja cântăream 108 kg. Deci practic am adăugat 15, peste 15 kg. Cauza vă spun. Cauza e că noi am început să lucrăm și financiar ne-am permis să mâncăm mai mult în oraș. Și dacă ne duceam să mâncăm, spre exemplu, o pizza. Deci noi puteam să luăm 2 pizza. Una o mâncam eu și una o mânca soțul meu. Deci era un apetit așa sănătos. Dacă găteam acasă, întotdeauna găteam după metoda care se făcea la mine în familie. Eu nu am gătit când am fost acasă la mama, însă aveam, iată, intuitiv, eu știam cum să gătesc și asta era ok și găteam foarte gustos. Soțul meu spunea că foarte gustos. Foarte gustos încât soțul meu în următorii ani a ajuns singur pe la 95 de kilograme. Știi, există momentul ăsta când spune că
uite, ea este mai grasă, el este slab și zice, uite, o să fac diferența, adică, într-un fel, ea o să se normalizeze. Dar, de fapt, se întâmplă invers, că el adaugă kilograme și apoi arată un cuplu foarte frumos. Și atunci am făcut acest echilibru și arătam un cuplu foarte frumos. Și eu găteam foarte gustos și multă și era după sistemul ăsta că avem numai decât zeamă, borș și avem la felul 2, putea fi pireu cu niște pârjoale, puteau fi niște paste cu ficat. Deci mult. Eu găteam foarte mult. Și îmi combinam asta cu lucruri și mă bucuram cu soțul meu mănânc și mă bucuram și eu mănânc și așa am adăugat kilograme. Ambii am adăugat. Plus aveam soacra mea care ne trimitea și ne iubea foarte mult, ne trimitea genți din Moscova. Ea a lucrat acolo mulți ani, era într-un magazin directoare și ea trimitea acasă o geantă plină cu Snickers, salamuri, deci foarte multe salam. Deci acum când îmi dau seama, eu zic, cum de eu în viață? Știind ce conține un salam, eu nu știu, eu mâncam foarte mult ceea ce conține și grăsimi, și carbohidrați mulți și, uite, nu știu cum am făcut față, deci am avut așa o comă de asta, o perioadă îndelungată. Și cu timpul kilogramele se adăugau. Deci, după primul an, apropo, primul an, dar eu am început noi trăiam într-o casă comună cu cumnata mea, sora soțului meu, care învăța la medicină. Și doar ea era cea care îmi spunea, Tania, tu trebuie să ai grijă de corpul tău. Deci ea mereu, o trecut și 5 și 10 ani și după 15 ani, ea mereu îmi spunea, tu trebuie să ai grijă de corpul tău. Pentru că eu nu știu de unde, nu știu că la medicină nu prea tare să le spun, da, are greutate, hai să-l tratăm. Dacă are careva problemă cu colesterolul sau cu inima, să tratează problema, dar nu de unde vine. Dar ea întotdeauna a știut că dacă tu ai o greutate normală, tu ai mai puține boli. Și doar ea îmi spunea. Și încercam, am avut câteva încercări, chiar împreună, într-al doilea an am mers la o sală de fitness, dar eu, după ce făceam sport, veneam acasă și mâncam și mai mult. Și eu chiar adăugam. Deci am mers cu ea, mergeam, făceam sport, de care nou, fără antrenor, ceea ce credeam noi că se poate de făcut în sala respectivă și pe an ce trece tot adăugam cât mai multe kilograme, pentru că eu alimentația nu o schimbam. Deci dacă mă întrebați, mă supăram eu pe cumnata mea sau nu, niciodată nu m-am supărat, pentru că eu știu că ea întotdeauna mi-a vrut binele. Și ea chiar este un specialist foarte bun, în sensul de, nu știu, eu pot să zic o problemă de o pată mică de ceva și ea deodată determină și îmi spune unde trebuie să mă duc și ce să fac. Dar în cazul ăsta, când mi-a dat informația, am primit-o ca de la un specialist, nu ca sau chiar de la un om care mă iubește, nu de la unul care m-ar jigni. Pentru că o făcea foarte atent. Ea îmi spunea, uite atent, Tania, tu acum eu am căsătorit la 22, deci începând cu 23, 24, a început să-mi spună despre greutate. Zice, uite la mama ta. Mama este probleme cardiologice, a avut câteva insult ar fi AVC-uri, a avut fratele tău, este diabetic. Tu trebuie să înțelegi că chestia asta nu că se transmite, dar tu ești predispusă să ai exact aceeași soartă ca și ei. Și în momentul când în 2013 mamei mele, din cauza diabetului, i s-a amputat piciorul, ea a fost cea care chiar peste câteva luni mi-a zis, asta te poate aștepta și pe tine dacă tu nu faci o schimbare. Familia mea a fost toți, în afară de primul frate, deci eu vin dintr-o familie cu 3 copii și în afară de primul frate am avut greutate în plus. Toți. Tatăl poate mai puțin datorită faptului că era profesor de educație fizică și el a avut un accident grav pe la vârsta de 50 de ani cu motocicleta și uite, după ce a stat la pat, atunci a adăugat. El mereu a fost tot înalt și a fost așa fit. El arăta foarte, foarte bine. Însă mama, eu țin minte de o femeie 1,60 m și dolofană. Da, a avut peste 100 de kilograme la 1,65 m. Da? Rudele mamei, toate surorile ei, toate au fost cu greutate în plus. Dintre copii, primul frate nu, dar el era activ, el juca fotbal, el a avut alte probleme de sănătate, din cauza alcoolului a avut ciroză hepatică și din cauza asta și-a decedat, însă fratele mijlociu, el de asemenea boli cardiace, diabet și nu mai este în viață, cu regret. Deci de un an de zile nu mai este și el e cel care mi-a spus că aș fi făcut această transformare corporală, sau mai bine zis, aș fi atras atenție la ceea ce mănânc dacă mi s-ar fi spus mai devreme, pentru că eu când am spus în 23,
el s-a simțit foarte bine, el a pierdut din greutate și el a putut să mai trăiască câțiva ani. Și el e cel care zice, uite, din toată familia noastră, tu ai reușit să învingi asta. Dar asta este deja mai încoace, da. Eu când am aflat că am 108 kg după un an de căsătorie, eu am aflat asta la sala de sport, unde am mers, pentru că în casă nu aveam cântar. Noi am avut unul, dar cumva bateria s-a oprit și eu nu mă mai cântăream și nu aveam interesul ăsta. Deci eu pot să zic că mă temeam. Eu chiar mă temeam să urc pe cântar și asta fac foarte multe femei. Din experiența mea deja, că acum lucrez cu femeile care vor să-și controleze greutatea, majoritatea nu vor. Sau zic că o să mă cântăresc o dată în lună, ceea ce este foarte greșit. Asta făceam și eu. Și eu nu știam când și cum am adăugat, datorită doar sălilor astea de sport, unde mai mergeam și câteodată aveam curajul ăsta, zic, bine, astăzi o să mă urc și o să văd câte kilograme cântăresc. Spuneam de cumnata mea că ea e cea care mi-a zis de kilograme, păi să știți că, cred că tot asta am spus și când am fost la Dorin, că la nunta cumnatei mele eu am căzut de pe scaun. Asta a fost așa de rușinos. Deci, cumnata mea s-a căsătorit în 2007, deci peste vreo 3 ani după ce noi, cu soțul meu. Și când la masa care stăteam, erau un scaune de astea care se pun afară, de plastic. Și eu când m-am așezat, el s-a rupt. Și acolo toată nunta au văzut. Și asta așa a fost de penibil. Deci, cred că unica situație penibilă care am avut-o legată de greutatea mea. Pentru că eu am căzut practic jos. Unii au râs și cei care au râs, eu le-am făcut așa observație, zic, ei, hai, râs, și un cuvânt urât am spus, știi? Dar asta a fost o formă de a mă proteja, probabil. Nu a fost cu intenție rea și cineva ține minte și până acum că uite ce mi-ai zis tu când ai căzut jos. Că, da, pune-te în situația mea și o să vezi când tu, cum te simți atunci. Soțul meu m-a ajutat, mi-am revenit și știu că am plecat afară și am plâns așa de mult, foarte mult. Dar iarăși, asta nu a fost momentul în care eu am luat vreo decizie să fac ceva cu corpul, deși atunci deja aveam acces la internet, deși atunci existau diferite diete, nici asta nu era. Cumva, situațiile astea de disconfort ale corpului erau mai puține în viața mea, încât eu să vreau să iau o decizie. Eu n-am avut niciodată gândul că, uite, asta este, așa mi-a dat mie, genetic sau... Nu m-am gândit la asta. Pentru mine, cele mai stresante momente erau când nu găseam o haină frumoasă, vorbesc de căsătorie deja, pentru că ne permiteam, deci să zicem așa, financiar puteam să permit o haină, dar ea nu stătea pe mine sau ea era mică sau nu știu, da? Și atunci plângeam și iată situații cum a fost la nunta cumnatei mele. Și să zic, cineva mi-a zis vreodată, nu, pentru că eu cumva mă impuneam. Eu eram o persoană și aveam așa, nimeni nu are dreptul să-mi zică mie ceva legat de greutate. Dacă cineva măcar începea vreo discuție legată de greutate, cumva găseam eu cuvinte care să închid persoana respectivă. Deși eu sunt așa, eu sunt mai prietenoasă, dar legat de greutate, nu mă atingeți, vă rog frumos. Deci mi-am găsit cumva cum să mă protejez în acest domeniu. Dacă cineva îndrăznește să-mi spună chiar și acum când deja am trecut și prin momentul ăsta să fiu mai calm, mai împăcat cu lumea, nu, dacă te legi de greutatea mea și pe mine întotdeauna, chiar pe Instagram când eram, dacă cineva îmi zicea vreodată legat de asta e o proastă, eu așa zâmbeam pentru că eu știu că nu, eu știu că am investit foarte mult în intelectul meu, dar dacă îmi zicea că ești grasă sau mereu umbli în aceeași haină, că nu îți în cap hainele, asta foarte tare mă afecta. Și mă afectează. Acum, dacă mi-ar zice cineva, pe mine mă afectează legat de greutate. Pentru că eu încă nu mă simt în acea greutate, nu m-am simțit atunci și acum nu mă simt, știi? Iată, eu cred că de ce nu am avut bullying din partea celor din jurul meu, asta e faptul cum eu mă impuneam și eu aveam o mască care încercam să zic, să transmit că eu sunt ok în greutatea mea și tu nu ai dreptul să zici ceva legat de greutatea mea. Deci doar cumnata mea e cea care eu îi permiteam și ea o spunea foarte, foarte științific și așa mă tăia și spunea, ea cu moartea mă șantaja, că dacă tu nu faci ceva, tu o să mori. Serios. Dar alte persoane nu am avut niciun bullying, iată, dacă mă gândesc acum. Poate ar fi fost ceva foarte ocazional, dar nu le țin minte. Putea să fie ceva de genul în transportul public. Nu știu, nu mi-aduc aminte. Nu mi-aduc aminte o situație în care să zic că eu am suferit din cauza cuiva.
Eu de multe ori povestesc că eu am plâns în situația când am căzut jos, am plâns când tatăl soțului i-a spus că uite, ea va fi mai mare. Am plâns de fiecare dată când mergeam la magazin și vedeam că nu găsesc haine potrivite. Deci eu singur îmi cream situația asta. Deci nu era un bullying concret din partea cuiva, dar eu singur înțelegeam undeva că nu te simți până la urmă confortabil. Eu am spus-o și prin Instagram în care spuneam că eu întotdeauna am avut o mască în care spuneam că eu sunt ok. Și asta a fost ok până când problemele de sănătate nu au apărut. Deci eu am început să fac transformarea corporală când au apărut probleme de sănătate. Am mai avut o încercare. Eu nu știu dacă am povestit vreodată, probabil am povestit. În 2012 am zis că vreau să fac această transformare corporală. Acolo aveam 120 de kilograme. Deci maximal așa am ajuns 120. Și a fost un program, un proiect care se filma și deci ei au chemat mai multe femei, au ales și într-un fel să fac show. Programul era pentru 4 luni. Și ce se cerea de noi? Să facem sport în fiecare zi, să ținem meniul care ni s-a dat și să fim prezente la filmările care le organizau ei. Eu am reușit să slăbesc 20 de kilograme, am ajuns la 99, am văzut cifra 99. Și asta a fost practic în 3 luni, adică 21 de kilograme în 3 luni. Asta e mult. Deci specialistul din mine de astăzi spune că asta este mult pentru că eu muream de foame. A fost destul de dureros în momentul în care persoana care a organizat acest proiect soțul meu și îi spunea: n-am văzut-o pe Tania la antrenament, ce s-a întâmplat? Și el încerca să-i spună că ceva s-a întâmplat, zice: nu mă interesează, poate să nu mănânci nimic, dar eu vreau rezultate. Dar eu a fost o lună, deci 4 luni nu aveam niciun kilogram, n-am slăbit. Și am fost eliminată, pur și simplu. Și asta a fost august, când am fost eliminată și eu în acea lună mi s-a acutizat pielonefrita și când am avut o perioadă îndelungată febră, la un moment dat pur și simplu am leșinat în autobuz, mergeam la școală când eram profesoară și am mers la medic, medicul mi-a spus că este pielonefrită. Deci probabil am slăbit prea rapid, rinichii cumva au fost afectați, nu știu, toate împreună și am fost eliminată. După asta, până în noiembrie, eu adaug 27 de kilograme înapoi. Din august până în noiembrie, vă dați seama? Adică este o perioadă foarte, foarte rapidă. Și pentru mine aceasta a fost o experiență despre care vorbesc și în ziua de astăzi, că niciun meniu, niciun alt detox care te forțează să nu mănânci, să te înfometezi, să faci sport, făceam în fiecare zi și duminica, inclusiv. Și ei se bucurau pentru că show-ul ieșea destul de bine, destul de frumos, însă eu am avut de suferit din punct de vedere sănătății. Și am adăugat kilograme înapoi și pentru mine a fost demotivant. Deci de atunci până în 2019 nu am mai încercat nimic, decât în mintea mea, de anul nou, întotdeauna puteam să-mi pun o astfel de dorință, că mi-aș dori în acest an să slăbesc și scriam pe tot locul minus 35, minus 40, deci eu inventam chestii de genul ăsta. 21 în 3 luni. Eu când îmi aduc aminte ce era în mintea mea, știi, eu am studiile mele de chimist, biolog și nu unul prost, eu am învățat foarte bine și pentru mine era foarte clar ce e și cum lucrează. Și nu știu cum de nu mi-am pus atât, n-am pus la dubii metoda, nu am pus la dubii. Deci am slăbit foarte rapid, deci 3 luni, o lună a fost stopat pentru că probabil organismul era epuizat și efectul yo-yo nu s-a lăsat așteptat. În practic, cât ies octombrie-noiembrie, 3 luni de zile am adăugat înapoi 27, ceea ce nu este sănătos. Nu este sănătos și mi-am demonstrat prima dată pe mine acest efect. Bună întrebare mi-ai dat, cum arăta meniul care m-a adus la așa rezultate frumoase timp de 3 luni de zile, 21 de kilograme. Putea fi la prânz sfeclă roșie, o nucă, niște brânză, și țin minte că nu era, deci în unele zile era pui, în altele zile nu era pui, dar pentru mine însăși faptul că era sfecla roșie pe care trebuia să o fierb, nu ne se dădea voie să adăugăm sare, deci categoric, sare reține apă, foarte multe îndemnuri
recomandări eronate care nu au niciun, adică tu făceai sport atât de mult, dar nu puni sare peste produsele tale alimentare. Carne de asemenea, doar fiartă, nu aveai sub nicio altă formă să faci sau un steak sau să, nu știu, să vină chiar și din zamă, nu era. Deci eu spuneam odată că am mâncat o zamă, mai am primit de la, nu persoana de bază, dar anume coordonatorul care era pe mine, cum așa ți-ai permis că nu o să ai rezultate? Vă dați seama, masa era doar strict 3 mese pe zi și nu erau mai multe mese și eu nu mă țineam. Deci dacă iau așa, ei spuneau că avea 1200 de kilocalorii, nu avea 1200. Și mai aveam și eu tendința asta că hai să mai puțin să scad. Ce mai erau acolo? Foarte multe legume. Acolo erau scrise legume, set de legume. Eu de atunci, în legume, puneam doar roșii și castraveți. Da, asta e care nu, fibre și nutrienții necesari practic sunt minim, vă dați seama. Și ce efect am mai avut eu? Am simțit slăbiciunea, dar și după acea perioadă a început să-mi cadă părul foarte. Deci iată, de atunci eu sufăr de faptul că părul meu nu mai este. Până atunci am avut un păr foarte frumos. Așa, și iată de atunci părul meu tot, parcă nu-i ajunge mereu și încerc să dau și cu suplimente, dar asta e altă problemă, dar de atunci am pornit problema aceasta. Din 2012 până în 2019, tentative de slăbit erau, hai să le spunem așa, doar prin faptul că de anul nou mergeam și îmi cumpăram un abonament la sală. Și la mine era întotdeauna dorința asta, poate anul ăsta o slăbesc, dar nu era foarte intensă. Eu îmi puneam bani deoparte ca să-mi iau acest abonament. Și iată, la sala de fitness unde și ziua de astăzi merg, iată de atunci, din 2012, eu merg acolo. Și asta a fost, da, cred că așa trebuia să fie. Însă nu aveam niciun rezultat. De fiecare dată puteam să, în sală, venea câte un antrenor și spunea, uite, eu fac un grup din 6 persoane, vrei să faci parte? Zic, hai să facem, dar noi o slăbim. Bine, o slăbim. Și eu după antrenamentul acestei persoane, eu mă duceam, că mergeam cu mașina, treceam pe la McDrive și îmi luam acolo un burger, poate 2 și niște cartofi, pentru că eu am muncit, mai ales apărut ceasurile și erau astea chinezești, deci nu aveam ceva mai profesionist, dar mi-arătau 800 de kilocalorii și în mintea mea că și un burger, el așa de mic, și eu văd că încep să dau kilograme, deci după fiecare. Și atunci zic, ei, nu mai merg, nu mai vreau să mă antrenez cu voi. Și atunci mă duceam la sală, doar călăream un pic bicicleta sau ce mai făceam acolo și asta era tot. Și puteam să fac pauze de luni de zile să nu mai merg la sală. Abonamentul era activ, dar eu nu mă duceam la sală. Așa că tentative, să zic, în care eu am încercat și nu mi-a reușit, nu. Erau tentative de la o luni. Asta, așa de mult m-am amăgit cu chestia asta. Deci, totuși vă spun, momentul când mie nu-mi plăcea de mine era când mergeam la magazin. Eu simțeam că eu parcă aș vrea alte haine și chiar voiam să mă simt așa mai feminină, pentru că hainele mele erau hanurace, multe hanurace, diferite culori și așa le vedeam, deci eu puteam să văd diferite stiluri în hanuracele astea, culori, mă gândeam cu care blugi pot să-i măsor. Da, și cu blugi aveam probleme pentru că toți se rodeau între picioare și mi-ajungeau pe câteva săptămâni și că la un moment dat, gata, ei sunt roșii și nu mai pot să-i porți. Am avut și o situație rușinoasă când ei s-au rupt, știi, și trebuia să ajung până acasă ca eu să pot să-i schimb. Și nu-i găseai. La Aridon nu poți să te duci, mă duceam, eu am zis Aridon, deci magazinele astea nu puteam să merg la un magazin în care doar cu blugi, dar mă duceam la magazinele astea de mass market și acolo erau mărimi mari. Și ele de obicei așa veneau și pe burtă și nu erau frumoase, dar asta era. Profesor care cu hanorac se ducea la lecții, eram profesoară care putea să-mi cos rochile, deci asta era. Salvarea mea era să-mi cos. Eu și acum îmi cos, dar atunci îmi coseau pentru că nu găseam ceva care să-mi placă. Mi se păreau foarte băbești. Tot ce, dacă te duci la Piața Centrală, o să găsești. Dar eu mă simțeam că nu sunt de Piața Centrală. Nu am nimic la Piața Centrală. Găsești haine frumoase, dar sunt pe fete mult mai suple decât cum eram eu. Pentru mine a fost ca o salvare că puteai să faci comandă de pe un site din Germania, în care ei aveau mărimi diferite, și 2 și 3XL, și tu când vedeai pe fotografii, mie îmi plăcea foarte mult cum arăta modelul, care arăta, și uite, eu făceam comandă acolo.
și le primeam, deci era doar prin România, în România aveam pe cineva care le primea, eu plăteam doar online și mi le aducea și chiar îmi plăceau hainele astea și pot să zic că în momentul respectiv căzusem în capcană că eu găsesc oricum haine pe mărimea mea și parcă nu-i problemă că dacă n-am găsit. Asta s-a întâmplat, cred că prin anii 2015 și iată așa, până în 2019 deja haine mai frumușele pe mine deja erau. Deci, găsind haine pe mărimea mea, având prieteni, având un job, deja, apropo, nu mai lucram la școală, lucram într-o organizație internațională, mi-am schimbat în general oamenii cu care comunicam și oamenii erau foarte, foarte primitori. Relația cu soțul era foarte bună, apropo, mulți mă întreabă, dar el ți-a zis vreodată că, uite, ai kilograme? El nu mi-a zis niciodată. Uneori putea să uite așa și zice, puia, iată, la tine un pic picioarele sunt cam mari, știi? Și zic, ce să fac acum? El zice, nu, tot pentru tine îți spun. Adică încerca cumva o zis și parcă îi pare rău că a spus. Și atât, în momentul ăsta a fost așa, cred că unicul care a existat între noi, dar în general el a fost, relația noastră nu a fost afectată nici pe un plan. Dacă apar întrebări, dacă pe alte planuri, nu, era totul ok. Și eu eram împăcată și eu eram împăcată. Și nu aveam motivație nici de la relația cu soțul, nici ca să slăbesc. Și de aici vine adevărata motivație, de fapt, trebuie să vină de la tine. Nu ai nevoie să o faci pentru soț, pentru prieteni, că ți-o zis cineva, pentru că ai avut bullying. Nu, tu asta o faci doar pentru tine. Și atunci omul când ajunge să înțeleagă asta, ceea ce s-a întâmplat cu mine în 2019, eu am ajuns să înțeleg că eu am nevoie să fac asta pentru mine și nici pentru un alt om. Și atunci a fost doar sănătatea. 36 de ani. Îmi aduc aminte foarte bine ziua respectivă. Era octombrie, cred că, toamna. Mergeam spre oficiu și în momentul respectiv parcă am simțit așa o zvâcnire în ochi, da, îmi zvâcnea. Simțeam că respirație foarte greoaie și ajung la oficiu, dar m-am dus pe jos, apropo, de la părțile orașului până la oficiul meu, e o distanță nu tare mare și întotdeauna mă duceam cu mașina, dar în ziua respectivă m-am dus pe jos. Și atunci am simțit un disconfort. Am mers la asistenta medicală, ea măsoară tensiunea și când văd, ea îmi spune, e cam mare, 148 pe 100. Și zice că e cam mare. Dar ea era în subordinea mea și temea să-mi spună chestia asta. Și n-ați dori să vă duceți la să faceți o analiză. Zic, o să vedem. Și am lăsat perioadă, vreo câteva săptămâni. Și eu am simțit că aceste săptămâni eu mă simțeam din ce în ce mai rău. Și eu veneam la ea și în fiecare zi era tensiunea ridicată. Și în mintea mea, știind că mama mea în 2013 a fost cu piciorul amputat din cauza diabetului, asta a zis că, ok, eu nu trebuie să las asta și chiar ziua aceea, zic că mi-am cerut voie de la director și zic, poate să merg, am nevoie să fac investigații. Am făcut investigații, am dat analize, am fost la cardiolog, cardiologul îmi spune, care era și cardiologul mamei mele și fratelui meu. Și ea îmi zice așa, dacă nu o să faceți nicio schimbare, vă așteaptă aceeași soartă. La moment totul e bine, dar trebuie să slăbiți. Trebuie să slăbiți. Bun, dar cum? Și el zice, nu știu, trebuie să slăbiți. Și atât. Asta a fost tot ce mi-a spus doamna doctor. După care primesc analizele și eu văd că este glucoza era 6,7, ceea ce este deja prediabet și merg la endocrinolog. Și îmi zice, va trebui să treceți pe metformină? Și eu zic, și gata? Deci că da, dacă fratele dumneavoastră, mama dumneavoastră, asta e ceva, adică așa, e genetic. Și eu zic, băi, nu poate să fie chiar așa. Și în mintea mea era că nu pot, nu vreau să repet, nu vreau să fie ca fratele meu care era practic în fiecare lună la spital. În fiecare lună ceva se întâmpla. El mă suna și mă simt rău, iar internat, iar și mama. Deci eu vedeam asta. Asta a fost cea mai mare motivație, că să nu fiu ca și ei. Era luna noiembrie, țin minte. Eram la sală, apropo, ceea ce am început să fac, să mă duc în fiecare zi la sală. Asta e unica. Cu alimentația, nimic. Și am făcut o story și am zis așa, am nevoie de ajutor. Și atât ajutorul deja a venit peste 2 luni, da, decembrie, când cu adevărat am început să fac această transformare corporală. Cu adevărat și știam pentru ce vreau să o fac, pentru mine. Deci mai întâi s-a întâmplat situația cu mine, cu faptul că eu mă sufocam, nu puteam să urc scările și mă sufocam.
am văzut acesta, am făcut story că am nevoie de ajutor, mă duc în Italia, mă cântăresc 138 și atunci am înțeles că greutatea mea trebuie să o normalizez. Și și asta a fost în noiembrie și deja în decembrie eu am găsit și omul care să mă ajute și metoda prin care eu să fac această transformare corporală. Deci, dacă luăm cronologic, așa au stat lucrurile. M-am simțit foarte plină, m-am simțit plină, că am mâncat paste, am băut limoncello, pizza, deci foarte mult am mâncat acolo. Și asta, zic, băi, nu știu, și eu voiam să mă cântăresc pentru că mă simțeam foarte umflat și m-am uitat la poze. Anume pozele de acolo, știi? Chiar eram acolo umflată, eu parcă nu mă recunoșteam. Avem o față, deci tot ecranul meu era față. În apartamentul nostru, până a face reparație, dar reparație de câțiva ani, noi n-am avut oglinză de întregul. Era una în care era așa. Deci nu știam că o să vină momentul să facem reparație. Dar să zicem așa că una specială, incorporată, nu era. Și eu nu pot să zic că mă vedeam cam toată. Și nici nu prea mă admiram eu prin oglindă. Iată, dacă apare întrebarea, dar tu nu te vedeai în oglindă? Apropo, și a fost un moment în care am avut un hater, că eu am început să fac Instagram-ul din 2018, adică să fac, să mă fac un fel de blogger. Pe atunci promovam altceva decât modul sănătos de viață și atunci mi-a zis cineva, dar nu vedeți că tot ecranul e fața dumneavoastră. A fost ca un bullying de la un urmăritor sau ce mai era el, tot fața dumneavoastră acoperă ecranul. Și eu nu pot să zic că m-a afectat tare, am înțeles mesajul, dar acum mi-aduc aminte de el. Și într-adevăr așa și era. Adică oamenii ce vedeau acolo. Apropo, în luna august, în 2018, am fost invitată la un training cu Olga Țapurdei despre branding-ul personal și acolo ea vorbea, vorbea pentru toți, dar eu am primit-o ca personal. Și ea a pus întrebarea, ce transmiteți voi când ieșiți pe story să vorbiți ceva? Și în mintea mea au apărut cuvintele acelei persoane care mi-au zis că toată fața ta acoperă ecranul. Și am zis, eu asta transmit că mănânc mult, dar eu aveam momente că putem să pun telefonul și să mănânc când vorbesc, să fac live-uri și să mănânc. Și ea, poate cineva să zică, că mă rog, că Olga e de nivel de fashion, business. Ei și ce? Pentru mine a fost, deci eu personal am luat o informație că trebuie să fac o transformare corporală și eu acolo am avut și partea practică în care ea ne-a zis că scrieți voi ce promiteți să faceți până în decembrie. Pentru că oricum 5 luni de zile tu poți să faci ceva. Și acolo am scris că până în decembrie vreau să slăbesc 30 de kilograme. Eram naivă, nu știam. Dar am scris că eu până și în această perioadă să pun accentul pe să-mi schimb stilul. Pentru că eram în niște pantaloni scurți, capri, da, de blugi și eram într-un tricou. Pe când mă uitam, femeile deja erau în rochițe, arătau foarte bine. Astea care au venit la training despre branding personal. Și mă gândeam, dar care e branding-ul meu personal? Ce transmit eu informații? Iată prin faptul că eu ies pe story, ies în diferite fotografii. Fiți ca mine? Mâncați ca mine? Nu faceți sport? Și deci asta este experiența mea personală. Deci cei care ne ascultă să nu ia personal. Eu vorbesc despre mine. Și eu am zis că eu nu vreau să transmit acest mesaj prin pozele, prin videourile pe care eu le public pe Instagram. Eu vreau să transmit altă informație. Și la moment cu Olga noi discutam ce aș putea eu să fac pe Instagram și ea îmi zicea că ai poate face, v-am văzut că tu călătorești foarte mult, legat de călătorii, dar eu nu simțeam că e asta. Vreau să caut un domeniu, ce pot eu să fac pe rețele de socializare. Dar iată, a coincis că eu, făcând transformarea mea corporală, am mers în direcția respectivă și mulți mă asociază. Adică dacă vorbim despre branding, mă asociază Tania Gonciar, transformare corporală. Dar la moment, pentru mine, atunci a fost un moment de conștientizare legat de corpul meu. Bine, abia peste un an, eu n-am mai slăbit. Am ajuns în decembrie, n-am mai slăbit. După acel training, eu nu am mai făcut nimic, nu am întreprins nimic legat de transformarea corporală, dar când am ajuns în 2019 și în momentul mi-ai pus întrebarea, dar cum de hotărât să te cântărești? M-am cântărit pentru că simțeam cu greutate deja iată aici. Asta era una, deci mă simțeam foarte umflată, mă simțeam, nu știu, este așa un cuvânt parșiv, și mai aveam o chestie legate de atacuri de panică, parcă mă sufocam.
Deci, și deschideam fereastra și așa, și eu înțeleg că asta era legată de greutatea mea. Bine, aveam și o anxietate legată de situații diferite care se întâmplau, dar asta era legată de greutatea mea corporală. Și eu aveam apnee în somn. Soțul meu mi-a confirmat asta, pentru că la un moment dat puteam să mă trezesc noapte, că eu m-am oprit de respirat. Și eu mi-am dat seama abia în 2019 că dacă nu fac ceva, o să mor în somn. De la apnee. Ceea ce nu mai am, eu am scăpat de asta. Pentru că la gât am slăbit 14 cm. Vă imaginați un gât care are mai... Cât e 14 cm? Deci mult mai... Și în momentul când scapi și de grăsimea asta de pe gât, de pe organe, te ajută. Dar atunci eram, deci situația, cuvântul perfect, parșiv mă simțeam. Iată, Mariana îmi spune că de fapt când ai greutate simți genunchi. Eu nu simțeam genunchi, adică într-adevăr eu nu puteam urca la etajul 3. Deci genunchii, efectiv, parcă chiar să fac o genuflexiune, o așezare, mi-mi venea destul de greu. Asta era, deci, oribil. 2019, pentru mine, din punct de vedere fizic, nu, era oribil. Deși eu mă țin minte că totdeauna am fost flexibilă, eu dansam, mi-mi plăcea. Dar am ajuns că, dansând chiar, să-ți scârție genunchii și, practic, să nu poți face mișcări mai jos, așa, niște mișcări foarte, foarte, foarte legere. Eu am trimis în cer că eu am nevoie de ajutor și mie în decembrie îmi vine acel ajutor. Foarte interesant. Probabil că și eu eram în căutare, că eu îl urmăream pe Alexei, care este acum partenerul meu, dar la moment el era director la fitness club, unde eu mergeam și l-am văzut că el a slăbit. Pentru că îl cunoșteam, soțul meu se știa foarte bine cu el nu știa cine sunt eu, dar eu știam că el era mult mai tortoșel, să zicem așa, și el a făcut o transformare corporală, a luat el o decizie, a slăbit el vreo 15 kg. Tot a făcut-o pentru hernii, pentru genunchi, are el motivele lui, dar eu am observat. Și am vrut cumva, nu știu, să mă văd văzută și am scris, v-am văzut astăzi în sală, arătați foarte bine. Și eu spune, mulțumesc, Tatiana, văd că veniți de mult la noi, la fitness club, dar nu aveți niciun rezultat. Vreți să vă ajut? Și zic că altul vrea să mă ajute. Dar de ce spun altul? Pentru că au mai fost câțiva antrenori tot de la aceeași sală, știind că eu deja eram publică pe Instagram. Atunci aveam, cred că, vreo 20.000 de urmăritori și, mă rog, ei voiau ca să se promoveze. Și cumva am mai avut încă 2 propuneri să mai lucrez cu câțiva antrenori. Și eu zic că altul vrea să mă ajute, dar îi spun soțului. Și soțul zice, păi, hai încearcă, pentru că Alexei îmi zice, vină la o consultație. Și eu când am văzut asta, îi spun soțul, zice, cadem. Ne-am dus la consultație, chiar în aceeași zi. Deci de acolo am învățat o lecție, nu trebuie să mâini. Deci Alexei e omul care, dacă mâini, și să mâini. Acum, hai să rezolvăm. Ne-am dus în aceeași seară și el zice, uite, Tania, ca să vedem care e situația ta, noi avem nevoie să știi cât tu mănânci. Dar ca să știi tu cât mănânci, tu trebuie să cuantifici, să numeri totul. Deci, cum să număr? Există aplicații în care tu o să introduci tot ceea ce mănânci tu și noi avem nevoie ca să evaluăm. Iată, să știm până la situația de astăzi. Și uite, atunci el mi-a explicat o aplicație în care zice, introduci, rog, tot ce ai mâncat astăzi la memorie. Da, poate tu nu știi plus minus gramele, dar eu sigur, când am pus gramele foarte puține, pentru că omul nu știe ca tare cât cântărește un produs și îți pare că cântărește foarte puțin. Cu toate acestea, punând tot ce am mâncat eu, la final de zi, cu el ne-am întâlnit, apropo, la ora 7, am avut consultații, 7 seara, eu aveam 4600 de kilocalorii. 4600. Și eu când am văzut, pentru că mintea mea eu știam că o femeie trebuie să mănânce 1500-2000 de kilocalorii. Așa eu știam. Și eu când am văzut 4600, zic, nu cred. Nu cred așa ceva. Și el zice, bine. Că eu, în general, când noi am discutat, zice, dar cum mănânci? Tu zic că eu nu mănânc. În general nu mănânc. Dar de unde a venit această eroare, că eu nu mănânc? La mine nu exista faptul că, uite, ăsta e prânzul. Iată, noi ne așezăm, avem prânz. La mine job era de la ora 8 până la 5 seara, respectiv mic dejun acasă nu era. Eu treceam pe la vreo gheretă și îmi luam acolo un sandwich din croissant și puteam să iau și ceva dulce, desigur, un cappuccino mare, vă rog, și asta era micul meu dejun. La care eu nu spuneam că e dejun. Asta a fost ceva, așa, o gustărică. Când ajungeam la oficiu, de la oficiu mâncam cam de la toți colegii ce aveau ei pe mesă, că erau mese comune. Și eu obișnuiam să aduc ceva, cumpăram și puneam pe masă comună.
de la fructe, nuci, arahide, prăjituri, checuri, orice omul putea să... Și eu din toate mâncam. Și am înțeles atunci, deci când el m-a întrebat și am zis că nu mănânc nimic, toate astea erau gustări. Dar de fapt fiecare gustare, asta este o masă, asta este o greșeală foarte mare când noi subapreciem toate gustările noastre. Uneori o gustare poate avea mai multe calorii decât o masă. Decât cina era ca și o masă comună cu soțul meu și iată eu asta consideram că este o masă. Deci de asta spuneam că eu nu prea mănânc. Nu l-am considerat. Bine, și uite, făcând această evaluare, a venit a doua zi, când eu deja mai conștientă. Am înțeles că eu mănânc de 11 ori pe zi. Deci a doua zi puneam tot ce mănânc și când am văzut orele la care am introdus tot ce mănânc, erau 11 ori. De 11 ori. Bine, erau mai puține calorii, erau 2800 și ceva, dar oricum erau multe și erau 11. Și atunci mi-a zis Alexei, trebuie să înțelegi un lucru, că există macronutrienți. Și zic, da, eu știu, dar eu deșteaptă, eu așa, foarte greu să lucrez cu oamenii, deja spun din perspectiva mea acum, ca și nutriționist, când ei sunt oameni dotați, care au cunoștință, pentru că eu lucrez și cu medici. Medicii toată informația asta o știu, dar ei nu și-au atribuit-o lor. Exact așa a fost și cu Alexei. Alexei nu are studii în chimie și biologie sau în medicină sau nutriție are, dar în biologie, chimie, eu știu ce sunt ăștia. Și el când îmi spune și la mine în cap să aranjează toate pe poliță, stai, proteină, noi avem nevoie de mult proteină, cât mâncam eu? Practic foarte puțină. Putea fi carne, dar carne așa, un pic ușor. Carbohidrații, care zic, oi, dar de ce mănânc așa de mult carbohidrați? Mi-au început să mi se așează toate grăsimi. Oi, dar ce de multe grăsimi mănânc eu, din dulciuri mănânc multe și grăsimi saturate. Wow! Și uite, la mine a fost așa ca când mi s-au explicat lucrurile astea, deci eu am înțeles ce greșit am făcut toată viața și am înțeles că la noi nici în școală nu se învață, nici părinții nu știu, nimeni nu știe. Și zic, wow! Deci a fost așa, m-am foarte impresionată de tot ce se întâmpla. Și pentru mine, prima lună, cu această aplicație, am slăbit 8 kg. A fost atât de motivant. Foarte, deci, iată așa, parcă mi-a dat așa un suflu și zic, wow, eu 8 kg prima lună, acum e decembrie, eu până în iunie slăghez vreo 60 de kg. Aveam și niște calcule în capul meu, știi? Și zic, gata, eu știu secretul. Așa îmi pare de bine că eu știu secretul. Și vine următoarea lună, februarie, și slăbesc 2 kg. Și zic, de ce așa? Ei m-au demotivat foarte tare. 2 kg, cum așa 8 kg aici? Dar, clar, că când tu deja, eu am început să studiez mai mult, dar apropo, n-am studiat totul într-o săptămână, foarte mult timp. Deci eu, când a început COVID-ul, abia atunci m-am înscris la o școală de nutriție din Rusia și atunci și mai mult și-a durat până în iunie. Abia eu în iunie pot să zic că am ajuns cu cunoștințe, iată așa, bază care deja mă făceau să nu mă panichez că nu slăbesc, să nu mă panichez când adaug 1 kilogram, ieri am avut atât așa, plus 1, știi? Abia în iunie. Și eu îmi dau seama, de ăștia care nu au încă studii, este foarte demotivant prin ce trec ei la începutul transformării. Eu am plâns atât de mult în această perioadă până am slăbit deci până am slăbit primele, 30 de kilograme, eu plângeam foarte des. Și cu toate astea, eu mereu spuneam, noi ne scriam doar prin Viber, pentru că în ce a constat, ce m-a ajutat pe mine, până la urmă, ca să dau secretul oamenii să știi, băi, o slăbit la 138, acum are 79 de kilograme. Cum o slăbit femeia asta? Iar vreau să spun că am 1,80 m, să nu zică lumea că încă nu-i slabă. Normal, mai am un pic de slăbit, dar nu asta e ideea. Cum am slăbit eu? Am slăbit pentru că am avut un om alături căruia puteam să-i spun că eu nu slăbesc. Iată, eu mă simt azi, am mâncat prea mult. Iată, eu m-am rupt și am mâncat la ora 10. Iată, și omul ăsta a fost foarte, poate el o făcea foarte simplu, spunând că, dar nu e grav, nu e strașnic, s-a întâmplat, mâine nu fă asta, gata. N-ai slăbit luna asta? Posibil, pentru că și sunt diferite situații și mi explica lucrurile. Și pentru mine a fost important să fie un om alături care să mă încurajeze și să nu cedez. Iată, eu sunt omul care... Eu știu, iată, Mariana, tu ești omul care sigur te motivezi, n-ai nevoie de cineva care, dacă ți-ai pus un scop, o faci. Și asta, apropo, ăștia care cu știința voinței, știi, zic că 90% dintre oameni au nevoie de cineva alături, ca să fie motivați. Iată, 10 sunt ăștia care singuri pot să autodidacți, singuri caută, singuri se motivează, treză dimineața, iau planul lor. Iată, până la 90% ăștia sunt cei care mereu au nevoie de cineva. Dar dacă mai ești încă și sangvinică, dacă mai vorbești încă și mult, atunci tu șanse puține ai ca să slăbești. Apropo, pentru
mine, proiectul vostru, care acum ai spui Fit Online, a fost cel care m-a învățat să calculez caloriile și el m-a ajutat. Ca să înțelegi că e totuși, e nevoie de cuantificat. Dacă noi numărăm, noi nu știm ce e acolo. Așa, asta e aproximativ, știi? Noi pe niște... Deși știm să cuantificăm. 3 antrenamente, 7 ore de somn, 3 litri de apă și parcă mănânc normal. Nu, cât mănânci? Nu, că normal. Trebuie să știi. Dar asta e altă situație. Revin la kilogramele mele. Deci eu am slăbit greu. În 14 luni am slăbit aproape 50 de kilograme. Deci ar fi 1 an și 2 luni. Și au fost persoane care în această perioadă îi scriau la Alexei și când el făcea o postare despre mine, Tatiana a slăbit deja atâta. Dacă era cu mine, ea slăbie toate kilogramele astea în 4 luni de zile, știi? Într-un fel, și metodă promovați voi. Cum asta a fost? Eu am slăbit lent, dar pot să zic că nu până la sfârșit. Și am avut 2 etape de slăbire. Prima a fost de cea de 50 de kilograme și vreau să spun public că nu m-am menținut la 50, dar erau 48. Adică eu eram în 90 de kilograme, practic, știi? Și a mai fost un moment că eu m-am pregătit, toată viața mea mi-am dorit să alerg un maraton. Și eu m-am pregătit de acel maraton, care l-am alergat în 2024, iar după maraton, deci am alergat cu, cred că 92 de kilograme, deci am adăugat. Oamenii, dacă cred că tu slăbești la cardio sau la nu știu ce, nu este adevărat, tu slăbești dacă tu ții deficit caloric. Dar tu când faci foarte mult efort, tu ai poftă de mâncare. Și eu recunosc, eu aveam poftă de mâncare, eu mâncam. Și în timpul, după maraton, am avut simptomul ăsta, sindromul învingătorului. Și am adăugat kilograme, practic, până la 98, chiar într-o seară. Am văzut și 100, bine, eram îmbrăcată, era seara. Și pentru mine a fost asta foarte stresant. Zic, eu nu vreau înapoi. Deci, chiar am avut, nu e o slăbire. Deci, cine crede că dacă tu slăbești și te menții la asta, nu este adevărat. Iată, așa este o fluctuație. Iată, așa. Deci, am slăbit în 14 luni, 50, am adăugat 2, m-am ținut iată în 2, putea să fie și minus. Dacă era vara, se ducea în minus. Dacă venea iarna, eu nu mai adăugam. 4 ani de zile m-am ținut așa. Și în al 5-lea an de zile am adăugat înapoi, deci practic 7 ies, 8 kg. 8 kg, deci practic eu în 2025 iarăși am ieșit public și am zis, am adăugat 10 kg. Da? Încă un moment ce m-a ajutat pe mine să slăbesc, asta a fost recunoașterea, adică să ies, spun asta public. Pentru mine, iată, mă întrebai dacă ai avut situații jenante. Tot o situație jenantă a fost să ies public, să spun că eu sunt grasă și vreau să slăbesc. Când am făcut-o în decembrie 2019, că eu am ieșit public să spun asta. Pentru că Alexei îmi spunea acum, Tania, noi trebuie să ardem podurile cu persoana veche să nu mai fie, dar tu să-ți asumi și responsabilitatea față de urmăritorii tăi o să te ajute foarte mult. Tocmai de aceea eu încurajez persoanele să spună altora că ei le slăbesc, că în momentul în care zici, sunt unii, nu vreau să știe nimeni. Când spui că nu vreau să știe nimeni, tu deja admiți că undeva o să trișezi, că undeva o să cedezi, că undeva o să zici, dar mie asta nu mi-e dat, eu nu pot, nu știu ce. Dar când tu ai spus la alții și știu că ești într-o transformare corporală, și tentațiile, poți fi tentații din partea lui, hai mănâncă, dar hai nu știu ce acolo, dar în același timp poate fi invers, poate să te ajute, să te susțină și poate să fie că, băi, eu am dat cuvântul la omul ăsta, lasă-mă vadă că eu sunt un exemplu. Nu că stau și mănânc acum mult. Nu că stau și nu mă duc la sport. În momentul când tu ai de dat cuiva dare de seamă, foarte mult influențează. Eu, în momentul când am ieșit public și am spus că eu sunt grasă și vreau să slăbesc, m-am simțit că eu sunt la punctul zero. Iată, de aici va urma o călătorie de transformare. Nu sunt plinuță, nu sunt, nu știu, tortoșic, dolofană sau nu știu ce. Eu sunt grasă. Apropo, am avut un mesaj când eu spuneam asta despre mine și cineva mi-a zis că de fapt tu ești grasofobă prin faptul că tu ți atribui ție cuvântul grasă, tu prin asta arăți că ești pe ceilalți, da, grasofobă față de alții. Zic, nu, eu am dreptul să-mi spun asta și eu mi-o spun mie și nimeni nu o să mă contrazică prin propriul meu exemplu. Doar eu îndrăznesc să ies, să spun public, să spun, când eu eram grasă, tu n-ai dreptul X sau Y să zici că neată tu erai grasă. Nu, doar eu am drept să spun asta. Și eu spun, când eu eram grasă, eu eram bolnavă. Când eu eram grasă, eu mă simțeam așa, pentru că asta am trăit. Eu am trăit asta.
Și da, ai dreptate când ai spus că asta te eliberează și te ajută să înțelegi că tu ești la început. Și recomand. Iată, fetele care te urmăresc pe tine, în momentul ăsta când se zic, da, eu sunt grasă și am nevoie de aici să fac transformare. Dar să nu se mintă. Să nu-și spună, să nu-și găsească scuze. Foarte multe scuze acum se găsesc pentru ca să nu pornească momentul ăsta. Și uite, la mine, la momentul ăsta a început. Și eu ieșeam o dată pe lună, făceam o postare în care spuneam, iată așa, am slăbit, n-am slăbit. Dacă undeva la mine pe pagină este evoluția asta. Și apoi am mai rărit-o pentru că au fost luni în care nu am slăbit. Era chiar și 0, a treia lună de ziua mea, apropo, 0 kg. A fost 8, 2, 0 kg pe lună. Și asta e foarte demotivant. Eu înțeleg acum prin ce trec fetele. Dar asta... Deci istoria mea, cred că m-a ajutat pe mine să devin ce sunt acum. Și asta e tare fain. Că am primit de ce toți cei care slăbesc devin nutriționiști, știi? Și eu zic că nu știu, în cazul meu a fost, cred că așa, un accident. Dar este un accident foarte bun. Mie îmi permit și studiile și acum studiile de Universitatea de Medicină, deci asta mă face chiar să înțeleg mult mai bine prin ce trece o femeie care vrea să facă transformare corporală. Pentru că eu am trecut asta. Și încă trec. Și încă trec, vreau să spun. Primele luni, când am slăbit 8, 2, apoi 0 kg, 0, apropo, să știți că este începutul și pandemiei, când toată lumea stătea pe acasă. Și în momentul ăla, având deja minus 10 kg, Alexei se gândea, gata, am pierdut-o pe Tania. Eu dacă stă acasă, nu o să mai slăbim. Și uite, Alexei a început să facă antrenamente, oricum și ei stăteau în casă, și noi stăteam în casă, și toată lumea era în casă. Zice, hai fiecare zi la ora 6 și 60 de zile. El a fost live pe Instagram pentru toată lumea, accesibil. Făcea antrenamente cu ceea ce avea pe acasă. S-a dus la sală, a găsit niște... Și deja recomanda, dacă aveți niște greutăți sau dacă aveți niște sticle, faceți acest antrenament. Și făcea exact 45 de minute pe Instagram. Și eu m-am antrenat așa, ca să mă mențin. De asemenea, tot el de la sală mi-a dat o bicicletă acasă și a zis că când asculti muzică, privești un film, învârtește bicicleta. Și asta tot m-a ajutat, apropo. Și la un moment dat, când făceam și aceste live-uri, el zice, ce fain, pentru că eu anunțam pe Instagramul meu și el zice, hai să facem din asta un proiect, dar să-l monetizăm. Că așa noi nu înțelegem, unul vine, unul nu. Și a fost atunci, eu am anunțat, eu mă gândeam, eu nu vedeam un viitor, dar el are minte de antreprenor, omul. Și în momentul ăsta el zice, hai să punem așa un preț simbolic, cred că era lei atunci, 500-700 de lei, nu mai cotează prețul, dar ideea că am văzut că oamenii chiar voiau. Erau acasă și aveau nevoie de energia asta, dar era strict doar sport. Doar sport era. Iar în luna iunie, după ce eu în momentul ăsta am făcut studiile la școala asta ei pretindeau că este un institut, universitate, dar mă rog, știți voi cum sunt cursuri, dar foarte bune. Deci pentru mine a fost o bază foarte bună de nutriție. Eu deja înțelegând cum funcționează lucrurile, eu zic, hai eu să-mi iau și partea de nutriție. Așa cum am făcut-o, dumneavoastră ați făcut-o cu mine, cu aplicația, hai să facem și chestia asta și să monitorizăm. Și asta a dus roade. Și atunci, abia în luna iulie, Alexei zice, hai să facem un proiect. Adică nu doar pur și simplu, când am început cu așa, oamenii ca și cum pe bază de patentă îți făceau așa un schimb, îți dau niște bani că îi vin la tine și deja noi am făcut ca și cum un grup închis. Și eu zic, ok, eu am să-i iau partea de monitorizare cu alimentația, dumneavoastră cu antrenamentele, dar în iulie am luat decizia ca să o facem la nivel de proiect, cu o firmă înregistrată, ca să fie totul legal. Și de atunci, eu la început nu știam ce o să iasă. Dar când am văzut cum crește pe lună ce trece, oamenii încep să aibă nevoie de așa un produs, fiind acasă, pentru că a stat o perioadă de studiu cam un an jumătate, nu era clar, ba ieșeam, ba iarăși venea un val. Și toți fiind acasă, stăteau mulți pe Instagram, adică stăteau și urmăreau, hai să ne antrenăm. Și uite, problema cea mai mare a fost, știi care? Că mie mi-era rușine ca eu să promovez proiectul, deoarece eu era un proces de transformare. Eu aveam 112 kg când am început noi prin mai, sau da, cam așa, adică primele persoane, primii clienți când au venit la noi. Și spun, Alexei, dar cum eu pot să fiu, iată, fața unui proiect dacă eu încă n-am slăbit? Dar el spune, toți care slăbi fac proiect. Dar nu încearcă în procesul slăbirii să faci un proiect. Și el a văzut din asta o perspectivă și eu chiar, probabil că oamenii care mă urmăreau și văzând rezultatul meu, au avut încrederea asta. Eu nu știu cum, eu nu știu dacă eu aș face acest lucru. Dar uite, sunt oameni de atunci care încă sunt cu mine, acum în program, în proiectul meu și asta bucură.
ce au văzut transformarea mea. Deci la mine nu a fost, dacă ar veni cineva să zică că ai făcut bariatrie, că ai făcut... Dar eu nu sunt contra la niciun instrument care te ajută să slăbești, pentru că slăbitul este necesar. Decât să mori de gras, mai bine nu mori, dar îți faci intervii cu diferite instrumente sau cu injectări sau cu altceva. Eu nu sunt contra. Mai ales că acum am fetici cu bariatrie și cu injectări și cu peptide, asta este ok. Da? Dar eu nu am făcut-o pentru că oamenii au văzut prin ce am trecut, cât a fost, știi? Și ajungând deja, când am slăbit 50 de kilograme, asta a fost un moment wow, asta a putut să fie promovat mai mult, mă rog, cifra e rotundă, știi? Și iată, de atunci proiectul nostru crește, dar eu, totuși s-a schimbat greutatea mea, eu am adăugat. Eu am slăbit în 2 etape. A doua etapă este acum, în anul 2025, 2026, când am slăbit cele adăugate, când am spus că după maraton am adăugat kilograme și m-am dus și mai jos. Și acum, probabil, cântăresc, dacă vă aduceți aminte la începutul istoriei mele, că în clasa 10 aveam 83, dar eu acum 79, deci eu cântăresc mai puțin decât în clasa 10. Asta e tare fain. Asta e un sentiment așa, mă rog, nu trebuie să fii mândru pe faptul că tu ai fost gras și ai slăbit. Serios, e că cineva îmi zice, chiar te mândrești? Pentru mine că deci chiar a fost o luptă. E foarte ușor acum se romantizează că tu poți slăbești foarte ușor. Și eu uneori fac astfel de publicitate. Vino și slăbește inteligent și fără efort. Nu, e nevoie de efort, e nevoie de disciplină. E nevoie uneori să zici nu la 2 bucățică. E nevoie uneori să faci alegeri în care, bine, dacă ai de ales un produs alimentar, te gândești care e unul mai sănătos sau mai benefic pentru tine și îl alegi pe ăsta, nu pe cel. Adică totuși există un disconfort, nici nu știu dacă să-i spun disconfort, există... nu este chiar atât de simplu, după cum se promovează în oricare metodă, că e detoxuri, că nu știu ce. Nu este simplu să slăbești. Și nu este simplu să te menții. Încă o problemă, da? Pentru că de slăbit, acum avem atât de multe instrumente care sunt pe piață, bine, bariatrie în cazurile în care este obezitate morbidă, da? Vorbim acum despre injectări și eu lucrez cu fetele astea, care sunt pe diferite preparate și slăbesc, dar ce faci după? Dacă tu n-ai făcut aici o transformare în alimentația ta, dacă tu n-ai început să faci sport, în momentul în care tu ieși de pe aceste preparate, tu nu o să poți să te menții, știi? Și iată așa, dintr-o nevoie personală de a slăbi, datorită lui Alexei s-a născut acest proiect, datorită lui am mers cu studiile mai departe, pentru că am făcut școala din Rusia, am făcut școala din România de un an de zile și sunt nutriționist certificat în România și acum Universitatea de Medicină, master în nutriție umană și am creat acest proiect care am plinit recent 6 ani de zile. Asta mi se pare o chestie tare faină și eu înțeleg că asta e ceea ce o să fac eu toată viața, să ajut femeile, să motivez femeile să facă transformarea corporală, pentru că asta e mesajul meu, să le spun că tu poți să fii sănătoasă până mori. Sună straniu, știi? Că mulți cred că dacă fac sport, dacă urmăresc alimentația, dacă iată somnul, vor trăi mai mult. Nu știm. Poate să treci mai mult, dar dacă am face un grafic, știi? Iată, de la, punem așa, ani, de la 30, 40, 50, 60, da? Eu așa cum văd eu, cum văd ceilalți, văd invers. Și iată, sus am avea calitatea vieții sau sănătate. Sănătatea e sus și aici ani. Deci are și că așa sănătatea scade. Și ajungem la, să zicem, 90 și murim. Bine, speranța e prea mare, 90, să zicem 85, da? Ce facem noi, iată, eu, tu, Mariana și alte femei care fac sport, care urmăresc alimentația? Iată așa, și hop. Dar iată, bucata asta, tu ai savurat-o ca viață, tu ai savurat-o prin mișcarea care o faci, prin călătoriile pe care le ai, prin hainele care le porți, prin felul cum tu te simți, că nu o faci pentru cineva. Poate să nu se schimbe nimic legat de socializare, deși mă îndoiesc, dar e vorba despre starea ta interioară. În cazul meu s-a schimbat enorm. Deci cum eu mă mișc, cum eu ceea ce pot să fac. Și eu înțeleg că dacă o țin tot așa, iată, la mine o să arate așa, dar nu sănătatea să scadă în jos, știi? Dar asta foarte mult contează. Tu alegi la vârsta de 65 de ani să stai în rând la doctor, că te doare într-o parte, te doare inima, te dor genunchii, te duci să vezi că asta a apărut osteoporoza, sau tu alegi că în acest timp să te mai duci undeva în călătorie, să mai urci un munte, să-ți permiți că oasele tale sunt sănătoase. Și uite, asta e ceea ce promovez eu prin proiectul meu și le spun femeilor.
Ceea ce facem noi e mai mult decât faptul că tu slăbești. Și eu asta vreau să înțeleagă, că a slăbit sunt unele fete, și nu le judec, dar au 58 și își doresc foarte mult 54. Și ele nu înțeleg că, de fapt, transformarea trebuie să fie în altceva, în masa musculară. Tu poți să ai tot 58, dar să arăți superb. Dar tu cu 58, nefăcând sport, nemâncând, că ele nu mănâncă, dar având aici flească, știi, stă grăsime, asta este problema. Scapă de grăsime și adaugă masă musculară. Pentru că dacă nu adaugi masă musculară, sănătatea ta are de suferit. Nu acum, dar la 50 o să o simți foarte bine. Și asta e... Îmi doresc foarte mult ca acest proiect să împlinească și 20 de ani, știi? Ca să, și mai departe să transmit această... Eu am zis că sunt ambasadorul antrenamentelor, mai mult a antrenamentelor de forță decât a alimentației, știi? Era undeva pe un reel în care un domn în vârstă spunea că o femeie grasă, dar care se antrenează de forță, o să trăiască mai mult decât o femeie grasă care nu se antrenează, știi? Ce înseamnă grasă? El așa și spune acolo, overweight, știi, în engleză spune. Depinde și asta eu vreau să știe că fiecare femeie care are în rutina aia sa de săptămână 3-4 antrenamente, ea face un lucru enorm pentru sănătatea ei. Enorm. M-a întrebat despre mine dacă îmi mai doresc să slăbesc, așa cum am mai menționat în timpul acestui monolog, am zis că mi-aș dori încă câteva kilograme, pentru că picioarele mele au rămas cele mai mari din corpul meu. Mie îmi place partea de sus cum arată. Mie îmi place că eu am talie și că talia mea este 75, asta este foarte fain, dar sub talie am un fald așa destul de neplăcut. Mie nu-mi place estetic și îmi doresc foarte mult să fac o operație plastică de abdominoplastie, să scot și pielea și grăsimea cei care au mai rămas și care ea nu slăbește așa. Iată, mulți își imaginează că o să slăbească altfel. Pe picioare, dacă s-a primi, dacă o să iasă bine, dacă nu, deci sunt ok, deci pui niște leggings și este ok. Dar asta, mi-aș dori încă, nu știu, să slăbesc aceste mai jos de 77, nu știu, că eu spuneam înainte că vreau 77, cred că vreau 75. Dar nu sunt obsedată de a mă duce de adică și sub 70. Nu, înțeleg că nu este ok și nu pot. Eu am mai mult de 6 luni de când stau pe loc. Deci nu se duce. Deci, deși simt că sunt, dar poate nu sunt în deficit caloric, nu știm. Noi nu știm niciodată ce are corpul. Sau poate mai are nevoie de ceva care să ajute, poate să schimbă antrenamentele. Deci noi acum cu Alexei stăm și ne gândim la chestia asta. Dar dacă vorbim despre kilograme, dacă ar fi încă câteva kilograme jos, e bine. Dacă nu, oricum merg la abdominoplastie. Și un pic aici, poate gâtul să facem. Nu, eu nu judec femeile care fac chestia asta. Fiecare decide pentru el. Cum a zis o cunoștință de-a mea, că o viață trăim, știi? Și dacă tu te simți mai bine, dacă faci o transformare în tine, asta este tu decizi, este corpul tău. Da? Nu trebuie să ascultăm de cineva sau... Inclusiv și femeile care decid cu kilograme plus că ele vor așa să rămână și ele sunt ok, sunt împăcate, atunci asta este decizia lor. Nici eu, nici tu, nici celălalt nu avem dreptul să le judecăm, știi? Că sunt femei care decid să rămână așa. Și apropo, Mariana, tu ai spus că la noi în proiect ai învățat să numeri caloriile. Eu sunt sigură că o să apară comentarii, dar care e secretul, dar cum am mai făcut și o să apară și comentarii care o să zic, dar cum, toată viața trebuie să numeri caloriile? Că eu am menționat acum, nu știu, sunt sau nu sunt în deficit caloric, pentru că eu acum nu mai număr caloriile, dar vreau să vă zic că în a doua etapă, în anul trecut, când am început să dau cele de la 98 de kilograme în jos și să ajung până la 79, am numărat caloriile. Pentru că eu știu instrumentul, eu am vrut să fiu în deficit. Creierul nostru are capacitatea să ne mintă, dar ce e o bucățică mică? Și dacă eu chiar aplicam metoda farfurii, pentru că eu învăț fetele să aibă în minte întotdeauna metoda farfurii, adică de unde iau proteină, cum arată porția, cât e, iată, eu trebuie să mănânc, nu știu, 130 de grame de carne sau un produs, dacă e brânză, de unde mi iau măcar vreo 20 de grame de proteină, de unde o să-mi iau? Fetele deja știu. Și nu trebuie să stea toată viața pe o aplicație de calcul a caloriilor. Deci, hai ca să generalizăm. O persoană, când vine în proiectul nostru, este instruită cum să folosească o aplicație de calcul. O folosim 6 luni. Cum ai zis tu ai folosit-o 6 luni. În aceste 6 luni, cineva poate să folosească un an. Eu o să spun experiența mea. Eu am folosit-o un an și jumătate.
Deși slăbisem deja 50, eu un an jumătate, pentru că era deja foarte deprinsă, eram deprinsă, dar nu cântăream de fiecare dată pentru că creierul meu a învățat cât cântăresc, iată, când îmi puneam câteva linguri de, nu știu, salată, de pastă, de când luam ton sau când luam pește, eu deja știam cât asta cântărește. Și eu puneam doar în aplicație ca să văd orientativ, aha, cât mai pot să mănânc, cam atâta. Și uite, eu rog fetele 6 luni să folosească aplicația și să înțeleagă cam cum poate arăta un meniu. Ele, într-adevăr, învață cum să-și facă propriul meniu. E foarte important să înveți asta. E foarte important să nu ai gustări. Gustările sunt o pacoste. Pentru toată lumea, eu întotdeauna am spus, gustările nu ne fac bine. Dacă ai mese fixe, pot fi și 4, pot fi și 5 dacă sunt justificate, dacă tu ai efort fizic, dacă tu azi ai urcat în munte, poate fi și a 5-a masă, nu este o problemă. Dar în mod normal, dacă ai o muncă de birou, 3 mese sunt suficiente. Nu mai ai nevoie de gustările care sunt printre. Cât am muncit, dar pe am făcut calcule, că eu sunt contabil. Astea sunt niște justificări care le caută cealaltă persoană din tine care nu-i prietenul tău. Și uite, ele învață 6 luni, după care pur și simplu intuitiv, dar deja nu mai este intuitiv, educat. Tu te alimentezi mai departe corect. Și asta este cu efect. Poți să adaugi un timp, iată cum experiența mea, că la 4-5 ani de zile, pe lângă porția mea care era, mai puneam câte ceva și de ajuns să adaugi un 100-200 de kilocalorii în plus în fiecare zi. Pe la un an de zile, tu te trezești cu 5-6 kg în plus. Înțelegi? Dar știind că există o aplicație de calcul a caloriilor permanent, nu, mereu poți să te întorci la ea, te întorci pe o lună și poți să revii la vechiule obiceiuri sau cantitatea ta care să-ți permită să slăbești acele 5 kg și să revii înapoi. De asta eu recomand să ne cântărim. Cântăritul nu trebuie să fie ceva care ne sperie. Cum ai zis că nu te cântărești că s-ar putea să fie un plus. Plusuri sunt multe. Iată, recent am aflat că poți avea plus și la ovulație, poți avea plus kilograme și la menstruație, poți avea plus și când ai băut și când ai mâncat prea mulți carbohidrați și când ai avut o cină prea târziu. Dar dacă tu ești instruit și știi asta, tu te uiți ok. Și eu zic, când tu te cântărești, asta poate deveni motivant ca tu ziua asta să o petreci în deficit caloric. Dar dacă multe femei zic, ei, nu mă cântăresc cam mult și așteaptă o lună, nu ajută. Deci în luna asta tu poți să adaugi 3-4 kg, iată așa poți să adaugi. Eu asta am simțit-o pe mine. Eu nu mă cântăream. Când am adăugat aceste kilograme după maraton, asta era din cauza că eu nu mă cântăream. Și eu simțeam că e mult, că am adăugat. Dar mă temeam de momentul ca să urc acolo și să văd niște plus. De asta eu recomand cântăritul bun, maxim, adică sau minim o dată în săptămână trebuie să fie. Pe mine mă întreabă mulți, spune-mi ce să mănânc ca eu să slăbesc așa ca și tine. Deci foarte des am această abordare. Și eu când spun, păi poți să mănânci tot. Dar adevărul e că, păi nu chiar tot. Dar ele apar cu timpul și aici dau întotdeauna sfatul lui Alexei, care de la început tot mi-a zis că pot să mănânc tot dacă folosesc aplicația de calcul și acolo bugetul caloric îmi permite să fiu în ziua respectivă, da. Dar cu timpul, deja când tu ești mai aprofundat, când tu ai lecții și ceea ce fac eu în fiecare luni, zi de luni, noi luăm diferite teme, spre exemplu, dacă vorbim despre grăsimi saturate sau grăsimi în general, unde se conțin, care să le evităm, atunci, dar asta vine treptat. Eu la nimeni nu interzic careva produse. Dar cu toate acestea, dacă vorbim despre mine concret, ce am scos eu? Eu am scos mezelurile. Eu nu mănânc mezeluri. A fost foarte rar în cazuri în care am mers în ospeție la cineva și am mers foarte mult drum până la Briceni, de exemplu. Și acolo pe masă erau doar niște tartini. Și am luat doar o bucățică, dar nu era mult. În casă eu nu cumpăr. Am cumpărat vreo lună în urmă, cred că pentru mama, ea zicea că voia niște cremuști și am luat. Am gustat, dar pentru mine erau deja sărați. Pentru că eu nu mănânc sărat. Bine, eu sunt pentru că noi avem nevoie de sare, dar din altă parte, dar în cazul ăsta eu simțeam că sunt prea sărați. Nu mai mănânc produse pe care scriu grăsimi trans. Ulei de palmier, dacă scrie. De exemplu, franzeluța, tortul poveste. Nu, dar în general eu nu mai mănânc din comerț dulciuri, nu mănânc.
Pentru că eu știu că toate dintre ele conțin uleiul de palmier, care este grăsime saturate de care corpul nostru nu are nevoie. De asemenea, conțin și toate astea procesate, chipsurile. Bine, gust. Dacă cineva are, pot să gust una, dar nu este ca eu intenționat să cumpăr și să mănânc. Nu. Ce nu mai mănânc? Consum foarte puțin alcool, foarte puțin, pentru că asta tot afectează. Pâine. Mănânc pâine dacă este cumpărată de la cineva care face cu maia, adică mai mult artizanală, nu din comerț. Categoric. Eu din comerț pâine nici nu mai pot mânca. Și dacă o mănânc, poate fi, să zicem, cu unt și să fie una mai caldă, știi, și îmi vine așa câte o poftă. Dar asta e cât de o dată în săptămână. Și dacă cumpăr o pâine care este de calitate, mie mi-ajunge pe câteva zile. Adică oamenii cred că, zic că, dar cum, pâinea în fiecare zi și costă așa de scump, o să dai 80 de lei, de exemplu, pe o pâine? Dai, pentru că dacă dai pe o cafea 50 de lei, o să dai și pe o pâine, dar o ai de calitate și ea oricum este mai benefică. Bine, până la urmă eu le zic așa, trebuie să evităm categoric ceea ce eu interzic. Asta sunt mezelurile. Poate cineva o să mă contrazic că tot ce conține grăsimi trans și acolo scriu, deci concret din patiseria care este în comerț și toate ce este conservat, conțin și cam gata. Astea sunt. Restul deja le revizuim și poate le luăm o dată pe săptămână sau foarte ocazional. Carne de porc, de asemenea. O recomand maxim 2 ori pe lună dacă este. Până la urmă contează cantitatea. Foarte mult contează. Contează cu ce ai combinat această mâncare. Nu știu, eu sunt pentru produsele antiinflamatoare. Faptul că oamenii folosesc foarte mult ulei de floarea soarelui, el este pro-inflamator. Dar asta se învață cu timpul. Un om când vrea să slăbească, mai întâi trebuie să fie în deficit caloric. Dar cu timpul, la el începe și selectivitatea asta. Care produs e bun? Pe care eu îl scot? Care eu îl adaug mai mult? Nu poți deodată să vii și zici. Ceea ce fac foarte mulți nutriționiști e că vin cu o serie de recomandări deodată. Omul ăsta când o să vadă, el o să sperie. Gata, asta este eșuat, este un proiect eșuat. M-am convins pe mine când cineva a încercat să facă chestia asta și bine, eu n-am făcut, eu am luat metoda lui Alexei, care el intuitiv așa a făcut-o. Lasă-o să mănânci tot, dar pe urmă cu timpul singură să vadă care este ceea ce îi face bine și ceea ce nu îi face bine. Asta vine cu timpul, tu studiezi asta, pur și simplu. Istoria mea de viață legată de greutatea corporală mă însoțește pe mine în fiecare zi, pentru că eu lucrez acum în acest domeniu. Dar ce aș vrea eu să spun că dacă facem o generalizare, noi suntem un popor care parcă suntem sortiți un procent mai mare din populație să adăugăm kilograme. Eu asta văd prin prejurul meu. Deci nu suntem așa o națiune, spre exemplu, ca olandezii, care, iată, ei fit, ei iau în sângele lor și cum să mănânce și să meargă pe bicicletă și să facă sport. Noi nu avem asta. La noi nu se educă că e nevoie de educație alimentară, adică nu spun nici la școală, nici la grădiniță, nicăieri. Poate acum am văzut câteva profesoare sau apropiați și au zis că uite, eu aplic recomandările tale pe care le dai pe Instagram, mă bucur asta, dar nu este la nivel național. Probabil că nici nu este interes ca să facă chestia asta, pentru că vorbim că acolo sunt alte interese economice. Al doilea moment, nu este promovată activitatea fizică. Efortul fizic, bine, să nu încurcăm, asta e altă. Efortul fizic nu este, și ba din contra, chiar doctorii, de multe ori merg oamenii cu o problemă și spun că este interzis. Nu există așa ceva. Dacă ești în comă, doar nu ți se permite. Asta este. O să avem comentarii, Mariana, fii sigur că o să zic că nu se poate de făcut sport și îți dau, că în cazul meu, de exemplu. Nu este adevărat, dragilor, pentru fiecare, dar poate nu este sportul tău. Asta nu înseamnă că trebuie ca și mine și Mariana să ridice greutăți, că nouă ne place să ridicăm greutăți. Pentru fiecare, fie că este înnot, fie că este ciclism, fie că este pur și simplu mișcare, adică plimbat, dar de asta mai activ, în care tu cel puțin pulsul l-ai ridicat la 120, da? Pentru fiecare. Chiar și atât de multe exemple sunt pe social media unde oamenii chiar fără picioare se antrenează. Deci pentru oricine. Inclusiv, iată, eu am o fată care este acum în proiect. Ea a avut operație pe cord. Și ce mai are acolo probleme, nu știu, multe mi-a numărat. Dar ea acum a slăbit, făcând sport,
echilibrând alimentația și zice, eu nu m-am simțit de mult atât de bine cum m-am simțit cu voi. Am femei care era programată la operație cu genunchii, 63 de ani, și ea zice, hai mai încerc și asta. O slăbit femeie 17 kg și osteoporoză gravă. Și când se duce și mai face încă o dată densiometria oaselor, vede că osteoporoza s-a oprit, chiar și s-a îmbunătățit un pic, iar operația la genunchi nu. Deci, noi suntem o națiune în care chiar și medicii îmi spun că, este contraindicat. Și asta îmi pare rău pentru asta. Fetele care ne ascultă pe noi, am un îndemn pentru ele, că pur și simplu să nu cedați. Dacă într-o zi nu ai ieșuat, asta nu înseamnă că ți-ai sortit, că toată viața așa o să fie. Asta a fost încă o experiență. Dar efortul fizic, dacă zici că acum nu-ți place, credeți-mă că pofta vine mâncând. Începeți doar. Motivație este doar când ascultați astfel de podcasturi, astfel de monologuri sau când vedeți un before și after, asta e motivant. Dar până nu vine disciplina din interiorul tău, în care tu, în rutina ta zilnică, ți-ai pus sportul, ți-ai pus să faci niște mâncare, ți-ai pus vreau să studiez mai mult, vreau să știu un pic mai mult. Și acum noi trăim în era în care informația e accesibil, orice poți, la urma urmei cu GPT poți să vorbești ca să ajungi la un rezultat. De aceea, revin la gândul principal, tu poți face această transformare. Pur și simplu, trebuie să pui ca prioritate. Dar mă repet, dragile mele, dacă voi o să aveți grijă de pe acum de corpul vostru, o să ajungeți să vă bucurați de calitatea vieții, indiferent de cât o să trăim. Noi nu știm, ai 60, 90, dar fiecare zi o să savurezi. Multe femei zic că gata, am 45 de ani și viața e trecută și asta e normal că trebuie să iau niște medicamente, e normal că trebuie să merg la doctor. Nu este adevărat. Voi puteți contribui la calitatea vieții. Și lăsați voi chestia asta cu de la o luni, pentru că eu foarte mult timp mi-am zis de la o luni. Și tocmai de aceea, când eu am mers prima dată la consultație, a fost marți, a fost data de 3 și încă decembrie. Deci nu era nici anul nou, nu era nici luni și nu era nici măcar data de 1. Așa că viața oricum trece, dar diferența o fac acțiunile voastre. În fiecare zi poți să faci ceva. Iată începând de acum. Gândește-te ce poți să faci și crede-mă că într-un an de zile o să vezi o altă persoană. Mult timp am analizat ce aș putea să vă spun la final ca o concluzie, dar am decis să accentuez ceea ce a spus și Tania. Atunci când decizi că vrei să slăbești, arde toate podurile. Nu contează dacă ai 10 urmăritori, 100 sau 1000 pe rețelele tale sociale. Ești public și declară într-o postare: eu am decis să slăbesc. Asta va fi un fel de responsabilizare în primul rând pentru tine. Chiar dacă urmăritorii tăi vor uita peste 10 minute ce ai spus, la tine în cap va rămâne gândul că ai făcut-o public. Îți va apărea un fel de disconfort dacă nu te ții de cuvânt. Pe mine tot faptul că vorbesc public despre procesul meu de slăbit mă ajută să continui. Este un fel de responsabilitate pentru mine, dar și pentru cei care mă urmăresc. Știu, poate această strategie nu este valabilă 100% pentru toți oamenii, dar de ce nu încerca-o și tu? Și încă ceva, te invit să-ți povestești istoria aici, pe canalul meu, unde poți să promiți pentru un public și mai mare că vei slăbi. Așa vei avea și mai multă motivație. Eu chiar dacă susțin că totul depinde de disciplină, recunosc, la început anume motivația ne face să ne mișcăm. Așa că eu cu mare drag vă invit aici să începeți transformarea la care visați de mult sau chiar toată viața. Scrieți în comentarii ce părere aveți despre istoria de azi. Și vă rog să apreciați și să distribuiți acest video, astfel eu văd că mă susțineți. Mulțumesc!